Bună și bine v-am regăsit la un nou episod. Puteați să fiți oriunde în lume, dar mă bucur că sunteți aici cu mine. Eu sunt Paul sau Chilotless, cum mă știe toată lumea, și asta este Târgul de Vechituri, Timișoara, Flavia. Azi am găsit o grămadă de chestii. Am găsit laptopuri, am găsit telefoane, da, din nou telefoane, lopeți, cazmale, Doamne ferește, de toate. Microscoape, chestii, vai, o să vezi. Deci azi a fost o zi productivă, aș putea spune. Foarte productivă. Am găsit și ceva ce, băi, omule, cred că de vreo 2 ani caut chestia asta, mă rog, chestiile astea, că sunt vreo 4. De vreo 2 ani caut chestiile astea și astăzi, în sfârșit, le-am găsit. Ceea ce deja se știe ce o să fac tot restul zilei. Asta era o casmauă și omul cerea, cred că 30 de lei pe ea. O cazma din aia demontabilă, multifuncțională, care poți să faci și sapă, și topor, și firiz, și busolă, și filtru de cafea, și calculator. Glumesc. Și ăsta era un Walkman, dar variantă mai nouă, din aia mai... Asta la ce preț e? 25. La 20, da. Facem. Așa că Și eu. la 50 de lei am luat și cazmaua, sau lopata, sau ce dracu o fi. E din aia cum e aia tip armată, știi, desfăcător de bere, toate prostile. Ca un fel de Swiss Army Knife, dar pe partea de cazmau și lopată. Și destul de țapă, nu? Așa că dacă vreau să sap groapa altui YouTuber, acum am cu ce. Dacă vreau să mă apuc să-mi sap colegii, acum am cu ce. Glumesc, man. Glumesc. Hai că ne apropiem așa încet. Băi, mai un pic și ajungem la 10.000 de abonați. Mai un pic. Și facem giveaway. Mai un pic pe dracu, că suntem la 1400. Băi, eu sunt bucuros că suntem la 1400. Am tot zis chestia. Sau n-am zis-o? Ba, parcă am mai zis-o. În fine, hai să mă repet. Când ajungem la 10.000 de abonați, fac 2 giveaway-uri. V-a părut rău după telefonul ăla, așa? Mamă, ce l-am spart când am ajuns acasă. Nu mi-a părut rău, nu, dacă îmi părea rău, nu vedeam. Știu, nu mă zic și eu. Telefonul ăla n-avea cum să-mi pare rău, cum mi-a stat în undeva la 5 milioane. L-am dat când îl țineam de vreo 2 luni. L-am pus pe asta, o picat jos și nu știu cum o picat, să o spart și ecranul și touch-ul. L-am rupt în 2 de nervi. Nu mai aveți nimic acum? Nu, am un Huawei de la model mai vechi, care merge. Da, ai 2 acolo în buzunar. Unde? La vest am văzut. L-o dat tanti în gât. Ai 2 în buzunar, las că știu eu. Bateria externă. Apoi n-am umblat, numai așa am tipăit. Îmi pare rău din suflet, dar... Yes, asta e. Nu ți le dădeam. Iaca. Știu, ziceam și eu numai așa. N-am păcat de câte bani. Nu dă bani, dar uite că omul să-l lasă folosească de ele. Da, dar știți, măcar de apucam să mă bucur de el. Hai, numai bine. Dar chiar așa, băi, băiatule, nici măcar n-am apucat să mă bucur și eu măcar vreo 2 zile de el, până să se spargă. În ziua aia s-o și spart. În timp ce editam, am mișcat masa pe aici, s-o dus dracu. S-o spart tot, m-am enervat și l-am rupt în 2. Asta era un calculator din ăla cu tub, dacă știți, da? E vechi, e mai vechi ca mine, ca idee. E mai vechi ca mine și eu sunt vechi, fratele meu. Eu sunt foarte vechi. Am garanția expirată deja de vreo câțiva ani buni. Da, interesant. Am luat-o pentru colegul meu.
Mă tenta să iau și chestia asta, după aia mă tenta să fac și alte chestii și mai bine nu. Adică asta are un singur scop în viața asta, dar nu te-a pus să spargi beton cu ea. La ce preț? 20 de lei. Și moca. 20 de lei pe un calculator din anii 70 cu tub, fratele meu. Astăzi nu știu. Băi, m-am uitat la alți youtuberi care merg prin piețe, prin alte târguri. Frate, ce prețuri pe acolo! De exemplu, la, nu știu dacă ați văzut, la Easy Money Fun chestii. Băi, omule, niște prețuri azi dimineață, în timp ce îmi beam și eu lichidele. M-am uitat un pic, că era proaspăt postată. Băi, băiatule, ce prețuri! 300 de lei la un căcat de joc, 400 de lei, 200 și nu știu cât, fără manete, fără nimic. Și ăsta la ce preț e? 20. Mă tenta, dar mai bine nu. Ok, Decât să fac, mersi. decât să fac prostii, mai bine nu. Și de-aia zic, băi, niște prețuri prin alte piețe. Acum vă uitați și voi, clar că nu vă uitați numai la mine. V-ați uitat și la alții. Ați văzut, băi, omule, sunt niște prețuri prin țară. Eu stau și mi imaginez ce salarii sunt pe acolo, băi, omule. La prețurile alea. Și aici la mine, în pana mea, e super ok. Adică ai văzut, am luat calculator de vreo 60 de euro pe eBay. L-am luat la 10 lei sau 15 lei sau depinde cât o calculat bricheta aia, dar bricheta și calculatorul, ambele 20 de lei. Ce mai vrei mai mult de atât? Da, a fost o zi foarte productivă azi. Mi-am mărit colecția puțin. Și cum spuneam, am apucat să da! Cum spuneam, ne apropiem cu pași foarte, foarte mărunți și înceți și vai de pola mea, mai bine nu mai ziceam nimica, spre 10.000 de abonați. Încet, așa, cam, nu știu cum să, adică, melcui rapid, dar ne îndreptăm, așa încet. Și eu sunt mulțumit de treaba asta. Am ajuns la 1400 și ceva mărunțiși pe acolo, un rest acolo. Glumesc. Eu nu, fiecare abonat e important pentru mine și de asta am spus chestia asta și am să o spun. La 10.000 de abonați fac ce ar cam trebui după capul meu de om simplu, așa să facă fiecare YouTuber. La 10.000 de abonați să facă măcar un giveaway. Adică să dea un calculator sau o chestie sau eu știu, o râșniță, o ceva, nu știu, un tefal. Bine, preferabil nu din piață. Dar na, ca idee, faci și tu un giveaway la 10.000 de abonați, că totuși, adică ți se oferă atât de mult. E cazul să oferi și tu ceva înapoi, părerea mea. Așa că somezi toți youtuberii, cel puțin aia care se uită la mine, când ajungeți la 10.000 de abonați, faceți și voi măcar un giveaway. Eu o să fac două. O să dau un calculator de gaming și calculatorul ăla o să fie un Ryzen 7 2700X cu 32 GB RAM la 3200 sau 2666 de MHz, să văd că o să-l fac atunci, în funcție de ce găsesc și eu. Două SSD-uri de 512, placă video RX 590 de 8 GB, sursă Corsair de 650 de W și o carcasă Miria din aia faină cu ventilatoare iluminată. Bineînțeles, monitorul ăla 4K cu DisplayPort și toate astea vor fi pe costul meu, inclusiv transport. Așa că la 10.000 de abonați o să fac giveaway-ul ăsta și o să mai dau și un laptop tot așa, ca să te poți, adică juca ceva decent pe el, știi? Un i7, 16 GB de RAM, SSD, hard, chestii, ceva ca lumea.
Haideți mai la 10 Așa lei, că- haideți domnul, acolo la 5 lei la aparatură, aici 10 lei. Hai să ne îndreptăm către către 10.000, așa încet, încet. Mică, pe când ajung eu la 10.000 de abonați, Ryzen-ul ăla 7 2600X, bla bla bla, o să ajungă cam cum e acum Pentium 1, știi? Sau 486. Prin 2060 o să fiu acolo. Am ajuns și eu la 10.000 de abonați. Mai la 10 lei, mai la 10 lei. Moartea-i după colț. Nu știu. Îmi imaginez și eu că o să mă apuc să tușez pe toate găurile, știi? Cam așa se întâmplă când ești bătrân, când faci... Na, când te încorzi un pic nu mai ține sub papa ca și când erai tânăr, știi? Văd de pe acum greu o țin tine când ai o tusă de aia neașteptată. Și eu. Mai ia să-și prind toba de eșapament. Și de-aia zic, pe la 60 de ani, când o să ajung și eu la 10.000 de abonați, atunci o să zic, Ryzen-ul ăla, au cam ruginit carcasa, dar cum am spus, îl trimit. Bine, până atunci o să fie vreo 120k, vreo 4 terabits video. Da, o să fie vintage, ce vrei. Și funcțional. De-aia zic. Glumesc. Da, acum vedem când și cum. Cum am spus, voi m-ați văzut vreodată? Abonează-te, dă like, dăm. Păi dă-mi, ok, eu nici nu spun chestia asta. Deși alții o spun, nu uitați să te abonezi, să dai un like, vrăjală din aia. Ei, eu nu spun chestia asta, voi știți voi ce aveți de făcut și fără să vă spun eu sau altul. Partea îi că, cum am mai spus, și acum o să devin un pic sentimental, așa că fiți cu mine. Glumesc. Nu, dar chiar e pe bune treaba asta. Chiar e pe bune treaba asta. Adică voi oferiți atât de mult. Fie că, știți exact cât oferiți, fie că nu știți. Tu când te uiți la un YouTuber, îi faci o grămadă de favori. Una la mână, îi faci ore, a doua la mână, îi faci vizualizări. Dacă ești băiat ok, mai dai și un like, îi faci și, cum îi zice, aia de îți apare mai des clipul pe YouTube. Da, nu-mi vine acum, Alzheimer-ul, ce vrei. Așa. Mai comentarii, mai un alta. Deci în momentul în care tu oferi niște comentarii, oferi niște feedback, niște păreri, niște alteori niște idei foarte bune, cum am primit de exemplu de la voi. Niște idei excepționale pe care le folosesc. Bine, mai există și din alea care nu și-au rostul, dar na. De-aia zic, voi faceți atâtea chestii pentru noi YouTuberii. Cred că e rândul și YouTuberilor să facă ceva pentru voi, așa că îi somez. Nu știu ce dracu înseamnă somat, dar fac chestia aia pe toți YouTuberii. Bă, fă-și tu un giveaway, dă-și tu ceva înapoi comunității care îți oferă atât de mult, fratele meu. Îți oferă atât de mult, nu fi din ăla. Dă-și tu ceva înapoi, oferă înapoi. Știi cum e? Îți place să primești, da? Primești like-uri, primești comentarii. Acolo le am la 15 lei bucata. Capitanii. 15 lei, orice ceas 15 lei. Toate? 15 lei orice ceas, ai înțeles, da? Așa. Două la 15 lei. Ce stil tare de a vorbi au ăștia doi. Ei, chiar ce e acolo, 12 lei, 15 lei. Îmi place, chiar îmi place, serios. Dacă aș vorbi la telefon, ar zice că vorbesc cu un tip la vreo 50 de ani, așa, pe acolo, pe undeva. Dar e tare, nu, deci nu e ceva negativ, e ceva tare, chiar e ok. Da. Asta e ideea. Deci dacă primești atât de multe, primești like-uri, primești comentarii, vizualizări, idei, păreri,
primești critică constructivă. Ocazional mai primești câte o jurătură, mai ies și troli împuțiți. De exemplu, eu am vreo 4 care îmi dau dislike, deci la fiecare clip am exact 4 dislike-uri. Exact 4. Deci am 4 troli care intră pe canalul meu, dau dislike și au ieșit. Atât. 4 troli. Ce să-i faci? Bun, e și atâta. Se putea și mai rău. Putea să fie vreo 1000. Doamne ferește. Bine, la vreo 4 miliarde de abonați, 1000 de troli nu-i mult. La 1400 de abonați, 1000 de troli, moartea canalului. Așa că să sperăm să sperăm că nu. Mă tenta să iau hardul ăla, dar după aia mă aduc aminte că ăștia dau cu ele de toți pereții pe acolo și am zis, boxe iar am o grămadă, n-avea rost. Erau chestii destul de interesante pe la asta. Mai am vreo 2 camere de astea acasă. Mă uitam să iau, să nu o iau. Mai am, cred că una identică, dacă nu mă știu. Mouse-uri lipicioase. Acuarele, dacă vrei. Încercam să-mi dau seama ce dracu e ăsta. Erau ca un fel de 2 pastile. Dacă era întrerupător, îl luam. Na, și asta e chestia, man. Să trecem înapoi la un subiect important pentru mine. Frate, dă și tu înapoi comunității. Așa cum îți dă comunitatea ție sfaturi. Știi ce zic? Dă și tu înapoi, că nu te doare buzunar. Chiar nu-ți pică rangul ăla mea dacă te apuci. Hai mă că... uite, luăm Vasile din comentarii. Hai, trimitem adresa, bla bla bla, chestii pe mail. Ți-a trimis adresa, ai făcut fain frumos un pachetel frumos și l-ai trimis. Am pus mâna din nou pe camera aia cu chestii maro pe ea, am zis că poate am noroc și ghiși ce? Chiar am avut azi noroc. Chiar am avut azi noroc. Și bineînțeles, iarăși am împărțit în 2 episodul ăsta pentru că am înțeles că mâine plouă. Dar, gândind că am stat vreo aproape 4 ore în piață astăzi și am avut și un buget destul de ok, că na, așa, de-aia zic, deci a fost o zi foarte bună. Ar trebui să cumpăr camera aia cu chestii maro pe acolo pe la lentilă. Se pare că chiar îmi poartă noroc. O să o ating și mâine. Și shit, iar am dat mâna cu un abonat. Man, sper că te speli pe mâini. Nu de alta, dar chiar cred că e shit ăla de acolo de lângă lentilă. Pentru că, man, prea mult noroc. Uite, plasa lui tanti gay. De câte ori văd acum un curcubeu, mă gândesc LGBTQ. Au, fuck. Trebuia să nu spun asta. O să-mi tai ăștia clipul acum. Fuck! Asta e. Adio monetizare. Ce să-i faci? Vieți că-i greu. Da, mă. Oricum am ajuns de vreme, după cum prea bine vedeți, încă nici nu s-au întins bine oamenii. Dar gândim că am stat, frate, 4 ore, bă, omule, deja am rătăiat stomacul de foame, hai că o tăiem acasă. Oare ce șansă au frigiderile alea să fie vândute așa după tine? Au vreo șansă, eu nu știu ce zic. Ultima oară când am deschis un frigider în piață, mirosea ca... Bunicul mirosea mai bine înainte să-l bage în groapă. Bunicul mirosea mai bine ca frigiderul ăla. Da, na. Poate or fi noi, cine știe. Îndoielnic, dar o fi noi. Da, mamă. Și așa îi somezi pe alții. Vezi? Ce nu fac eu pentru voi? Glumesc. Oricum voi faceți atâtea pentru mine. Sincer, chiar super, am mai spus-o și în alte clipuri. Eu super mulțumit de abonații mei. Bă, mulți, puțini, nu contează. Eu sunt mulțumit și spun de ce. Comentarii, aproape zilnic intru și mă uit comentarii noi. Like-uri, o grămadă.
Când fac o premieră din aia, ei sunt acolo în chat, mai ales Atila, Splice, o grămadă, Nea Gigel, o grămadă. Și sunt super mulțumit. Pentru că așa trebuie să fie. Îmi place, interacționează lumea cu mine. În piață, când mă întâlnesc, salut, chestii, o să vedeți și mai încolo. E un tip care m-a întrebat de trotinetă. Da, man, cu tine vorbeam când ți-am spus că am pus mâna pe camera aia maro și sper că te-ai spălat pe mâini. Nu de alta, dar eu n-aș da cu mâna pe la nas. Sau mai jos. Da. Boala din ultimul timp, casetele, dar n-am mai găsit nimic interesant aici. Cel puțin aici, n-am găsit. În schimb, am găsit ceva super tare imediat. Sau le-o fi pus pe masă, oare? Da, le-o pus. Fii atent aici, bă, băiatul. Deci dacă ești pasionat de primul, al doilea, probabil și al treilea care-i pe vine, război mondial, aici e locul. Uite-te și tu. Avioane germane, din alea bomber, nu știu cum, alea cu care făceau blitzkrieg, îți dai seama ce bună la istorie, tancuri, haide, de toate, blindate, chestii, miguri, al doilea și al treilea război mondial. nu știu cât. Al treilea. Super tare. Da, urmează. Greu s-o prins, domnul. Și al treilea? Și al treilea e tot acolo. Da, apropo, nu știu voi, dar eu m-am săturat să aud melodia aia. De la ce căcat de emisiune e melodia aia? Că am senzația că e de la o telenovelă sau ceva. Bată Dumnezeu de ton de apel. Da, și uite aici, dacă vrei să construiești, erau aici. Aici am găsit niște modele faine de pistoale din alea din al doilea război mondial. Uite-le. Era dintr-un plastic destul de fragil. Era două lugere, nu, era un Mauser, un Luger și două colturi, dar din păcate Mauserul ăla și Lugerul amândouă aveau piese rupte sau lipsă. Mă tenta să iau coltul ălălaltul cu mânerul de lemn. Da, nu ieșea nici încărcătorul, erau ca un fel de niște gloanțe din alea de... Îți dă senzația că e glonț adevărat, uite. E interesant, erau teoretic cam 1 la 1 cu alea adevărate, dar... Mai mult sau mai puțin, mă rog. La ce preț e asta? Cel puțin Lugerul avea o țeavă cât casa. Bucata. 50 de lei bucata. Păi, cam mult, man. Dacă cerea 50 de lei pe cutia aia, îi dădeam. Sincer, și 60 dacă cerea pe cutia aia, îi dădeam, că le puneam frumos pe perete, arătau super fain. Am găsit o bucată de la ceva, dar nu știam, e de la Lugerul ăsta, e de la altceva. Nu știam de la ce dracu e. Și e destul de fain, când trăgeai de chestia aia în spate, se ridica livierul ăla în sus, ca la un Luger adevărat, dar după aia am văzut că e tot... Zici că chiar că o trecut prin al doilea război mondial, nu merită 50 de lei. Pare rău, dar nu. No. Băi, s-a beșit un moș, nu știu, sigur am prins faza pe cameră. Băi, o troznit una de m-a dat 2 metri în spate, ești nebun la cap. Cel puțin m-am dat eu din instinct. Băi, deci o troznit-o bine. Dar și cu zgomot, bă, omule, că te imaginează că în piață totuși e zgomot, știi ce zic? Dar o troznit-o de... Am auzit eu, eram cam la 1 metru în spatele lui, m-am mai dat încă 2.
pentru siguranță. Adică dacă COVID-ul nu sărea pe tine la 2 metri, beșina sigur n-ajunge la 3. Sper, nu știu. Bă, dar apropo, vezi, chiar dacă când aveai COVID, dacă purtai mască la gură și erai cu curul gol și te beșai, oare? Nu? În fine. Hai să nu mai vorbim despre subiecte tabu. Eu aș fi curios dacă ăia care s-au injectat și-au luat bani pe chestia aia, pentru că, uite, noi ăștia la alții suntem încă aici. Vii, nevătămați, fără alte probleme. Nu știu ce să zic. În fine, subiect controversat. Aha, începe să se întindă piața. Începe să se întindă. Era cu film. N-avea ce să faci cu el. Ăsta e ăla cu PS3-ul de 150 de lei, desfăcut, cu sigiliu rupt, fără manete, fără... S-o cam speria lumea că s-ar putea să plouă, dar mai peste vreo jumătate de oră, cum ar veni de acum, bine, pentru voi 3 minute, dar mai peste vreo jumătate de oră, să știi că a început să se umple bine piața. A început să se umple chiar foarte bine. Vezi curios ce o fi mâine, că mâine nu mai e nici așa înnorat. Adică mâine nu s-a mai presupus că o să fie ploaie și atunci automat ar trebui să fie mult mai multă lume. Ce-mi place că ploaie, ninge, vară, soare, tună, fulgeră, nu contează, ai mei ăștia cu 5 lei. Ăștia nu lipsesc niciodată și sincer, în toată piața, ăștia sunt preferații mei. Pentru că aici găsești chestii ieftine, câteodată super bune, alteori decorațiuni și prostii de astea, dar găsești. Nu există să mergi în piață, să nu dai de unul de ăsta cu 5 lei și să nu găsești, bă, măcar o chestie care nici nu știai că-ți trebuie de fapt. Că de aia și mergi în piața de vechituri, prima dată te uiți și automat realizezi că ție-ți lipsea lucru X. Asta e tot scopul. Uite, 8,20 ceva. Ce naiba? E de vreme. Mulți dintre voi m-ați întrebat de ce nu pui și pe TikTok, de ce nu postezi pe TikTok, că pe TikTok e mai... Da, nu îmi place TikTok-ul. Sincer, nu-mi place TikTok-ul ca platformă. Acolo numai retardisme se postează acolo. Gheghe, Gaga, Gugu, dă-o dracu. Din alea care ele dau din... Trebuie să spun, trebuie, pentru efect. Ele dau din pizda aia de gură și o voce de bărbat sau femeie vorbește în locul ei. Pentru că noi, mai nou, nu suntem în stare nici să vorbim pentru noi, trebuie să vorbească alții în timp ce noi mimăm. Eu le spun mimaci la ăia. Numai căcaturi din astea vezi pe TikTok. Oh, da, mini-magnetofoane. Asta ar fi fost tare. Asta ar fi fost tare pentru cineva, dar din păcate e departe. Ar fi fost super tare. Erau bei de toate aici, magnetofoane, pick-up-uri, radiouri din alea vechi cu lămpi. Cred că poate nici nu se inventaseră lămpile și erau radiourile alea. Deci foarte antichități, maxim de antichități erau aici. Uite, știu, până și cântar de ăla ce-l găseai în măcelăriile românești este aici. Casetofoane și de alea care le găseai în Dacia 1100 și ai de toate. Tot ce vrei și ce nu vrei găseai aici. Uite, până și șoșocari, șoșoni de ăia de lemn, șoșocari, aole.
mașină de tuns dinainte să existe curentul. Păi da. Uite, vană în ce făcea bunica ta baie. Multe chestii. Și asta e treaba cu TikTok-ul. Nu mă bag, frate, acolo, pentru că sincer, ăla nu-i TikTok-ul, nu e TikTok. TikTok-ul este cenzuritok, cum îi spun eu. Pentru că dacă postezi ceva ce nu... Sunt prea multe căcaturi de ale comunității. Sincer, sper să nu devină și YouTube-ul tot așa, că îmi bag puța și mă las de tot. Postez numai pe X sau fostul Twitter, care mai mult sau mai puțin a devenit site pornache acum. Dar ideea e că acolo poți să postezi tot ce vrea mușchiul tău, inclusiv o poză cu pula, dacă vrei. A făcut Elon Musk din el libertatea exprimării la maxim. Și multe își promovează OnlyFans-ul pe acolo, în fine. Și o grămadă de fete care le-am avut eu pe Facebook își promovează OnlyFans-ul pe acolo. Eu tare sunt curios. Eu, de exemplu, n-am nicio problemă cu familia mea să-mi urmărească conținutul meu de pe YouTube, dar una care face OnlyFans, dacă... știi unde bat? Deci dacă bunica ta, maică ta, taică tu, bine, taică tu nu, că probabil majoritatea din astea care fac OnlyFans nici nu au tată sau n-au o relație foarte bună cu el, pentru că are legătură una cu alta. Dar aș fi curios dacă familia ta s-ar bucura enorm de mult să-ți vadă conținutul tău de pe OnlyFans. Dar în fine, asta e treaba cu TikTok-ul. N-ai văzut, nici măcar nu poți să comentezi ceva mai nu știu cum, că am văzut, pur și simplu era blocat un comentariu bună ziua, au postat unul că e o bună ziua sau ceva de genul ăsta și ce faci sau ceva de genul și l-au băgat că încalcă regulile, că nu știu ce. Bă, ești nebun, mai nou, chiar nu mai poți nici măcar bună ziua să spui cum trebuie pe TikTok. De-aia zic, nici nu mă cac pe ea de platformă. Intru odată la 7000 de ani, postez ceva, abia postez, pentru că inclusiv ultimele 2 clipuri care le-am postat acolo, de nu știu câte ori o trebuie să dau că mi-apărea numai eu. Adică vizibilitatea, știi? Numai eu. Deci nu, restul lumii nu vedea. M-am enervat, mă bag puța în el, dar ce dracu, cenzuritok, așa îi spun eu. Sau dobitok. Mai ai și partea aia. E și mai fain. La ce? 50 de lei. Poți să mergi să le probezi. Nu e o problemă. Poți să mergi să-l probezi și dacă îl bagi în priză și explodează ce e acolo înăuntru de... se aude. Dacă e un șurub acolo prinăuntru, păi da, o mers înainte, tu l-ai stricat, ia cumpără. Că se auzea ceva liber pe acolo prinăuntru, știi? Mă tenta să-l iau la 50 de lei. Că de-aia mă tot uitam atâta la el, că nu-mi place să stau, să le întorc, să le răsucesc, să le fut în nară. Unde ziceți că se poate proba? Am parte. Bine că nu l-am luat, că n-aveam după aia cum dracu să car restul de tâmpenii care le-am luat azi. O grămadă! Pot să spun că abia am închis fermoarul la ghiozdan. Am mai cărat și în mână. Da, a fost mult. A fost. Ia la cupa. Nu aș dori Eram curios de caseta care e în el. Dar era ceva în germană, deci... Nie. Plus că combinele astea, chestiile astea toate într-un nou, uite și tu la omul ăsta. E mai simplu să mergi printre rânduri cu BMW-ul. Eu sunt curios, oare merge și printre rândurile cu mese tot cu BMW-ul?
Și aia zic că o durere de reparat, de schimbat curele la combinele astea. Când le desfaci. Nu știu de ce am luat asta. Sincer. Îmi plăcea butonul ăla. Nu știu de ce am luat. Bine, e bună să ai o sursă reglabilă pe acasă. Și asta mergea până la 5. 40 de lei. Acum le-am adus în Germania. 40? Omul vrea 40 pe ea. Eu nu prea eram dispus să dau mai mult de 20, dar de-aia zic, nici nu trebuia să o iau. Ei, într-adevăr, e bună. Mai negociem ceva? Mai Nu negociem? mai are ce, dacă nu lasă. Le-am dat așa. Că... Na, bine. Dăm 30. Ca să vezi. Na, bă. Ne, poftim. Se ia pe 3 milioane, mă. Dă-o mă încoace, unde fugi cu ea? Și că dăm, nu mai negociem nimic, așa, am pus-o jos, dăm 30. Motherfucker, ori mai negociem, ori nu negociem. Aia mă enervează, știi, că trebuie să faci tot jocul ăsta de o iei în mână, întrebi atâta, mai lași, nu mai las, o pui jos, după aia, hai că-ți dau cu atâta. Nu mai bine trecem peste toată faza asta și pur și simplu o dai direct cu 30? Pentru că mă gândesc că o să puteți observa în episodul de azi care au avut prețuri rezonabile și decente, nici n-am mai negociat cu ei. Tot așa. Că nu negociez dacă e un preț decent. Asta e. Dar dacă e un preț de ăla, gen cum a fost la început, 40. Și știu ce zice, 10 lei. Da, man, 10 lei. Sunt două chestii la ăia care le dă cu 5 lei bucata. Ia. Adă bani. Era și supărat, Vino i-am încă. întins banii. Facem sau... Stai. Stai, mai ai ceva? Ai, n-am ce să mai... Unde ești? Mai ia ceva ca să fie 50. Păi ce să mai iau, că n-am ce. Dacă spunea, uite-te pe aici, dacă îți mai trebuie ceva de restul, probabil că luam unul din flexurile alea de pe acolo. Și am început să-l umplu. Așa încet, încet. 5 benzină. 3 litri. Și ce mai ziceți voi? Mai lăsați ceva în chat? Splice, am văzut mesajul tău pe Instagram. Numai să știi că eu nu prea stau pe Instagram. Intru destul de rar. O să-ți trimit un mesaj înapoi, probabil de seară când termin de editat clipul ăsta, da. Să știi că nu prea stau pe acolo. Unde mă găsești cel mai des, dacă chiar vrei să mă găsești, pe mail. Pe mailul care e atașat aici la asta. Da, ocazional mai intru pe Facebook, ocazional mai... Na. Pe Instagram prea puțin. Instagramul nici nu l-am pe telefon, l-am numai pe calculator, știi? Chiar, bă, n-ați mai postat nimic pe grupul ăla de Facebook ce l-am făcut? Nu mi-ați mai arătat și mie ce ați mai cumpărat voi din piață, să mai pun la finalul clipului, să arăt lumii, uite, asta au găsit X, asta au găsit Y. Păi da. Aici era o grămadă de rămășițe și prostii de la alte chestii. Uite, de exemplu, asta era o zgardă din aia de câine cu curent electric. Adică dacă poți să o setezi din telecomandă. Dacă, de exemplu, câinele tău latră în continuu în poii mei că deja te-ai săturat de gura mamii lui de câine, îi pui zgarda asta, o pui pe zgomot și în momentul în care au făcut rau,
În curând o să vină și o să-ți spună pe muțește, știi? Mi-e foame, știi? O să dea din labe. Și când o fi cineva la ușă, numai ți arată cu degetul. Chiar mă, câinii au deget. În fine. Arată cu degetul încolo către ușă. Că cineva acolo îți spune în liniște că e cineva la ușă, că e hoțul. Vine și te trezește exact ca unul care îi mut. De-aia zic, ar fi super tare. Dar n-avea telecomandă, că eu duceam lui sora mea, are un pechinez, băi, omul e atât enervant. Și eu nu știu, ea stă la apartament, vecinii nu spun nimic în legătură cu asta. Băi, deci, și un schiorlăit de ăla cu ton înalt, că direct în creier îți face. Și nu mă ampule așa, când vine cineva. Doar mă cunoaște gâtul mamei de câine. Nu mă latră câinii străini, mă latră câinii de acasă. Mamă. Și era bună zgarda aia. Asta e, dacă nu avea telecomandă. De-aia zic, erau numai rămășițe pe aici. În schimb, am găsit un laptop aici. Și chestia asta. Ce e chestia asta, te întrebi? E o chestie din aia de vezi noaptea cu ea, adică tu îl vezi pe el, dar el nu te vede pe tine, știi? E un fel de night vision de ăla. Aparat de văzut noaptea sau pe întuneric. Și n-am avut așa ceva. Știu că îmi doream când eram mic, că vedeam în filme, da. Acum am găsit ceva. Mă sunt curios cât de bune, că mă gândesc că e de jucărie. Dar, hai să fim serioși, dacă e o cameră, un ecran și niște LED-uri din alea infraroșu care tu nu le vezi că s-a prinse, dar... Na. Camera le vede. Ar fi interesant. M-am uitat la el, nu scria nimic, E5, E7, AMD, bla bla bla. Am văzut că bateria e un pic dată de la loc. M-am uitat la șuruburi, am văzut că nu s-o prea umblat. La 80, dați? O zis că da, știi regula, orice laptop, mai ales dacă nu ești sigur pe el, 80 de lei. Mai mult nu dai, punct. Și, după cum o să vedeți la finalul clipului, am făcut o treabă bună cu el. Și regula asta de 80 de lei, asta e sfântă, fratele meu. Și după cum am spus, după cum o să vedeți la final, regula cu 80 de lei are... E garantată. În cel mai rău caz ai pierdut 80 de lei, n-ai pierdut 200, 300, 400, 700. Era o tipă care cerea pe un Asus ROG, nu mai știu ce, era un i7 generația 6 sau 7, bla bla bla, GTX 1050, cerea vreo 7 milioane pe el. Sincer, dacă îl dădea la 5 îl luam. Chiar și așa fără încărcător, zicea că se aprinde, apoi nu știu, că nu l-am încercat. Dar îi cunosc configurația, că i-am căutat-o, o să vedeți, i-am căutat-o și pe telefon, ca să mă asigur că e aia. Câteodată mai greșesc și eu, după cum ați văzut în trecut. Și i-am spus care ar fi ultimul preț, a 650. Păi nici măcar 100 de lei, adică tu ai spus 7, eu am spus 5, hai să ne întâlnim la 6 măcar. Hai, la 6 mă mai riscam. Că am avut, aveam la mine. Pe aia trebuia să plec acasă, dar îi aveam. Dar n-au vrut. Asta e. Altă dată. Probabil peste 2-3 weekenduri o să-l dea și la 6. Asta era un dispozitiv din ăla de văzut poze de pe alte dispozitive, adică bagi cardul în el și îl folosești pe post de monitor, ecran, calculator, ce vrei.
Robotul ăla de acolo, nu m-am uitat mai bine la el. Era o chestie cu 2 roți și o cameră și... Pui mei. O să-l vedeți din nou mai încolo. Săracul, nici măcar nu poate să se uite la chestii. Trage după ea. Da, bă, era una, îl trăgea după el. Îl trăgea tipa după el să-mi bag celălalt, deci că era câine de ăla care stă și miroase orice, frate. Păi da, ori vii la piață să mă relaxez, ori... Vezi, de asta nu-i bine să mergi cu femeile niciunde. După aia te întreabă, dar de ce nu vrei să mai ieșim niciunde? Pentru că mă fucking enervez, de aia nu mai vreau să ieșim niciunde. Că dacă ies cu tine undeva unde nu-ți place ție, hai repede să terminăm. Dacă mergi cumva, dacă te pune dracu să intri într-un magazin de haine, fai de pula mea. Nu numai că ia fiecare țoală în parte, de pe fiecare raft, de pe fiecare umeraș, dar ia și fiecare mărime. În L ar merge mai bine, în M că e mai strâmt, că nu știu ce. Și atunci să ajungă și la probe, să vezi. Dacă tu te duci în piață cu ea și vezi ceva interesant, te trage după ea, hai odată, nu știu ce. Băga mi-aș pula în dracu. Păi nici dacă aș fi într-o relație nu m-aș duce cu ea în piață. Sau mergem, tu te duci la haine și ne vedem la final, la ușă. Lasă-mă, dracu, deci îl trăgea după el de numai în păi mei. Probabil o să, dacă derulez înapoi, o să vezi. Ce dracu, încă eu și zis omul, dar lasă-mă să văd și eu, hai odată. What the fuck, hai odată, marș în pula mea. Îi dădeam drumul la mână și spunea, marș în pula mea, las că stau eu pe ei, ne vedem la ieșire. Sau și mai bine, ne vedem acasă. Numai bine am liniște în drum spre casă. Îți dai seama că dacă ai face chestia asta, drumul înapoi spre casă în mașină n-ar fi liniștit. Îți garantez că, uite aici un motor super tare. Drumul spre casă n-ar fi liniștit înapoi, că n-ar. Știm cu toții. Știm, adică nu-i ceva nou. Nu-i surpriză. Nu cred că mai e unul care zice, bă, ești nebun, am vorbit mai nașpa cu ea în piață? Bine, pe dreptatea mea. Și după aia, băi, ești nebun, eu n-am mai văzut așa ceva în viața mea. Tot drumul spre casă? Crede-mă, nu o să fie niciunul. Nu o să fie niciunul care zic asta. Aici ăsta avea chestii noi. Aici l-am văzut pe tip că se uita la o cărticică din aia de la un microscop de ăsta. Bă, sunt niște microscope destul de mișto. Mărește de la... În caz că n-ai prins, hai să repet, vezi? Inclusiv chestia asta cu repetatul de preț, e ideea unui abonat. În caz că n-ai prins, ăla o zis 150 negociabil și după aia ăla mai mare, probabil șeful, o zis că 120, la 120 îl dau. Și când am auzit, bă, microscop și părea destul de greu, adică e din aluminiu, e făcut ca lumea. Când am auzit 120, bă, de mult vreau să văd cum arată scuipatul meu sub microscop. Probabil o să cumpăr camera aia cu chestie maro pe ea și o să descoperim într-adevăr ce dracu-i căcatul ăla acolo. Sper să nu fie exact asta. O să ne uităm sub microscop să vedem ce a mâncat ăla când a pus mâna pe camera aia. Am eu atâta noroc în puii mei, că și mâine-i duminică. Deci mâine primul lucru când mă duc și ating camera aia, nici nu mă uit la nimic, îmi pun mâinile la ochi să văd numai drept până ajung la camera aia. După aia mă duc, pun mâna pe camera aia norocoasă și plec mai departe în piață. Da, tot caut un pistolaj de ăla care să fac chestia aia cu fosforul. Cum ne jucam noi cu injectoarele când eram mici. Băgai cuiul ăla, băgai niște praf de chibrit și puf. Da, la fel poți face și cu pistolachul ăla, știi? Bine, nu cu astea, cu unul ca lumea. Despre laptopul ăsta e vorba. La ce preț e asta? E un Asus ROG
În caz că n-ai prins, o zis 700. Nu părea desfăcut, părea destul de ok. Avea niște zgârieturi nasoale pe partea de sus. Na, i-am luat chestiile și am văzut că e un i7 generația, nu mai știu, a 6 sau a 7. Cred că 16 GB de RAM, SSD și hard, placă video 1050, ceva de genul la 4 GB. Păi fratele meu, astea deja le am în laptopul ăla. Na, într-adevăr, e cu vreo Mă două gândesc la generații 500 mai nu-l dați. vechi, dar Care ar fi ultimul preț? 650. na, A, da? vezi? De-aia ziceam, deci mi-au zis că pornește. Mai gândim. Ok, mersi. Am vrut să mă mai gândesc, să revin, să-i spun, bă, dacă îl dai la 600, eu ți-l iau, uite acum, banii jos. Dar după aia am găsit ceva mult mai interesant și am zis, ne. Mă, un 600 îi dădeam pe el, sincer, pentru că am văzut același model acum pe OLX, e undeva la 1600 de lei, deci practic cu 1000 de lei mai mult decât. Aici am găsit o sursă faină, un Corsair, 500 sau 650 de W, nu mai știu exact, dar avea numai cablul ăla de la SATA și un cablu de pentru două mufe la placa La ce video. preț aveți asta? Restul de cabluri lipseau. Și Iar restul de cabluri nu le aveți, nu? 100. Na, era 550, așa. Și apoi, sincer, să dau 100 de lei pe o sursă care e posibil funcțională, doar că în cutie pe mine nu mă ajută cu absolut nimic. Bine, Corsair, surse bune, în general astea nu se prea duc așa. Dar, să dau 100 de lei pe o sursă care n-are toate cablurile, posibil nefuncțională și de 550 de W, ne. Păi este acum pe net una cu 120 de lei la 500 de W. Asta era o placă de bază B350, cred că pentru generația nouă, așa, a noua, a 8-a și a noua parcă, nu mai știu. Sau a 10-a? Pentru generația 10-a. Vezi, nu le știu nici eu pe toate, adică tehnologia avansează atât de rapid încât nu poți să ții pasul cu absolut tot ce mișcă. Deci n-ai cum, ar trebui să fii un robot trimis din viitor ca să lichideze pe Sarah Connor. You are terminated. Glumesc. Eram prea serios și trebuia să arunc și asta acolo. Na, și aia e chestia. Îi dădeam un 600 pe el. Merita, da. Mai mult nu, 7 nu puteam să-i dau și sincer nici 650. Pentru că nici nu știu dacă avea încărcătorul și hai, bine, acum încărcătorul, de fapt, pentru un laptop de gaming, încărcătorul trebuie să fie destul de serios. Cred că minim 90 de W sau ceva de genul. Și așa ceva găsești destul de greu chiar și în piață. Și dacă mai ai și... Dacă mai ai și căcat de ăla pretențios în păii mei care nu suportă alt încărcător decât a lui, e nașpa. HP-urile și Dell-urile în general sunt așa. Sunt foarte, foarte pretențioase. Dacă bagi orice alt încărcător, sincer, chiar și dacă e de Dell sau de HP, tot face figuri. Îți spune încărcătorul nu e original sau nu are puterea care trebuie sau morții lui. Ei, sunt pretențioase rău. Asus-ul nu prea, da? Poate să facă diverse figuri. Și ce mai faceți voi?
cum vă place conținutul. Din păcate, chestia cu piața, mai mult de 2 ori pe săptămână n-am cum să postez, cel puțin nu până o să am din nou liber să mai ajung și pe la Lugoj. Atunci o să postez de 3 ori pe săptămână. O dată sâmbătă, o dată duminica și o dată marțea, dacă cumva ajung la Lugoj, da. Din păcate n-am mai avut timp, lucru mă supra-solicită în ultimul timp. Nu că solicită, mă supra-solicită. De-aia n-am mai prea postat nici cu bicicleta, mă rog, cu trotineta. Pentru că, rup de oboseală. Nu știu dacă ați auzit, dar cred că am căscat de vreo 3 ori până acum. Mă tot uitam la săbile alea de acolo, da. Știu că au prețuri din alea. Și apoi ca să dau, nu știu câte zeci, sute, chiar multe sute de lei ca să o pun pe perete, nu se merită. Nu se merită. Și pur și simplu nu vreau, că nu stă în tălău, adică dau atâția bani ca să o țin pe perete. Că doar nu mă duc eu la vreun război prin anii 1800 în puii mei, despre ce vorbim. Mă duc la Plevna. Că stai, și acolo au puști de alea, că bagi chestia aia, după aia bagi țava aia și dai de nu știu câte ori, după aia bagi praful de pușcă, după aia mai bagi o cârpă sau ceva, după aia bagi bila, după aia... Deci până încarci o pușcă de aia, te înțapă ăla cu cuțitul de vreo 60.000 de ori în banana, nu mai ai un organ care să nu fie atins. Stai seama ce războaie se duceau înainte. Mai ales când mă uit la filmele astea unde stau față în față, așteaptă să tragă ăla, îi împușcă pe aia, cade jos. Bă, dar ferește-te în pola mea, aruncă-te pe burtă să n-ai țintă. Ce dracu de război? Bine, astea erau regulile războiului. De-aia chestia aia cu miliția sau militia sau cum îi spunea, ăia câștigau tot în fine. Unde am ajuns cu subiectul, fratele meu? Unde am ajuns cu subiectul? La tot felul de prostii. Da, se pare că de când am reglat camera cum am reglat-o, nu se mai vede nașpa. Ai auzit bine, 10 milioane un telefon. Era un Xiaomi. Am eu obsesie cu Xiaomi, au bateria super tare. De exemplu, a meu are bateria de 6000 de miliamperi, deci îl încarc o dată și mă ține de... n-am treabă. A doua la mână, camera e super tare. Acum depinde de Xiaomi, poți să-ți iei ceva de la 8 GB de RAM în sus, de exemplu un 12T, un 14T care a apărut acum. Sincer, dacă aș da de unul de ăla, l-aș lua. Xiaomi 14T. Toate astea care sunt cu T la urmă, astea sunt foarte bune. De exemplu, eu am ăsta deja de puțin după ce am luat trotineta. Are și ăsta vreo 4 ani, mai bine. Și n-am treabă nici acum. Mă ține bateria de... n-am grețuri. Și nu merge întrerupt, s-a cadat, ai văzut, l-am scos din buzunar, pac, am intrat pe net, totul s-a mișcat super bine. Și are... Bine, pentru vremea lui era ok, are 4 GB de RAM. Și gândește că eu l-am luat de la un amanet. Apropo, asta e încă o regulă care e a mea, încă o regulă de-a mea. Eu nu dau mai mult de 500 de lei pe un telefon. Poate să fie telefon care îți face și sandwich-uri și masaj la gât seara și sincer nu-mi pasă. Eu mai mult de 500 de lei nu dau pe un telefon. Și ați văzut de ce. Uite, am dat 300, câteva ore mai târziu era cioburi. Și n-are rost, fratele meu. N-are rost. Sincer, nici dacă aș ști că ține cât o ținut ăsta. 4 ani aproape în pana mea.
N-aș da mai mult de 500 de lei. Nu dau, pentru că nu are nicio importanță. Eu nu mă joc pe telefon jocuri din alea super mega extra ca să-mi trebuiască mie, eu știu ce telefon. Poze și alea, hai să fim serioși, 50 de megapixeli îți ajunge de o dracu de cameră. Că vezi și pistruia de pe buca muștei care e pe buca ta. Înțelegi? Vezi și musca de pe buca muștii care e pe buca ta. Hai de pe ăla mea. Deja... Da, ai înțeles ideea. N-are niciun rost, fratele meu. Cel puțin eu personal nu-i văd rost. Și ăsta era un Xiaomi, ca unul care l-am acasă și dacă avea ecranul bun îl luam, egal că era defect sau nu. Că ăsta meu are ecranul fisurat într-o parte. 10 lei, vă rog. Ecranul, nu touch-ul. Și... na. L-aș fi luat pentru ecran, da. Gândind că ăsta e mai bubuit ca a meu, n-are rost. Altul, nu ăsta care l-am acum. Ăla e un Xiaomi Mi A1 sau ceva de genul ăsta, sau A2. E destul de decent și ăla pentru vremea lui. Da, acum mă uit pe filmare, am zis că poate reușesc să văd ceva ce n-am văzut pe acolo prin piață, dar din fericire astăzi n-am mai pierdut vreo consolă sau ceva, sau eu mai știu. Aici era o consolă destul de tare, un Wii. Mă tenta să-l iau, dar n-avea încărcătorul la el, știi? Acum nu am văzut-o, dar o să vedem când mă întorc. Era fără încărcător și apoi să mă apuc să caut încărcătoare și de-aia. Aici era un Pentium 4 și știu sigur că era Pentium 4, că era culerul ăla tipic Pentium 4. Nu era de Pentium 3 sau... Alea de Pentium 3 erau mai mici, mai pătrate, mai altfel. Era un Pentium 4, un Core 2 Duo, ceva. Într-adevăr, era carcasa aia faină beige, da. Mă tenta să iau chestia aia pentru cutie, da. Mai știi, poate îi vreo unul pe acolo prin piață care colectează mașini de bărbierit și poate, nu, vrea cu tot cutie, hai să nu... Să nu... Mai trece și pe la Marcelus! 10 lei la pantalon de training rolling, 10 lei orice Marceluș. Man, mai bine ziceai mai treceți și pe la Marcel, tată. O voce de aia de bărbat. Mai treceți și pe la Marcel în pula mea. Mai treceți și pe la Marcelu. 5 lei bucata la cap, 5 lei bucata, orice găsești, 5 lei bucata. Orice găsești la 5 lei bucata la cap. Numai la 5 lei. Haideți, domnule, numai la 5 lei aici. La Adidas, 10 lei pe care la Adidas. Haideți, domnule, la 10 lei la Adidas. Haideți, cu la băiatul, 5 lei bucate, orice găsești. 5 lei bucata. Am primit și o veste proastă de la o mătușă. Haideți numai la 5 lei la Tot Adidas. astăzi, înainte să ating camera aia maro, 5 lei perechea, 5 lei perechea. am aflat că o verișoară de-a mea îi place să cam ciordeles din magazin. 5 lei la capul. Și na, mă respectă foarte mult și am zis că o vorbi cu mine să-i spun eu ceva despre chestia asta, că na. Bine, o dus tot înapoi, dar na, ideea e de rușine și... O să vorbesc cu ea, numai că uite, luna viitoare e ziua mea și am zis că după aia, știi? mai bine vorbesc cu ea după ziua mea, că... E na, știi cum e... Da, mătușa mea, e femeie de treabă, mătușa mea. E genul care, de exemplu, mătușa mea e expertă în vinuri. Ea știe exact
ce vin să-ți recomande la parizerul ăla, știi ce zic? Știe exact ce vin merge cu parizerul ăla. Să vină altcumva cum ei. Uite, așa vin ca ăștia. Așa, jos. Opel Meriva aveți cumva? Opel Meriva. Cred că de un an caut o bucată, dar nu o găsesc. Văd că acum este și Volkswagen și Renault, dar... Am avut Volkswagen, Opelul Corsa l-am avut săptămâna trecută. Dacă cumva primiți Opel Meriva, oricum mai întreb, mai vin pe aici, mai întreb. Trebuie să notez, eu la mulți îmi notez ce vor și dacă găsesc, totdeauna le pun de Opel Meriva, ceva de dimensiunea asta, poate chiar mai mare, dacă cumva găsiți. Și Dacia 1310 nu este, nu? am, dar numai de poliție. Nu. Și mai am una aici pe la 5 lei, dar e desenată. Și tot de poliție. Da, nu. Ok, o să mai vin și o să mai întreb de Opel Meriva. Mersi, salut! Eu cam în fiecare weekend tot trec. Mersi, salut! Băi, omule, au fost una azi în piață. Deci atâta buzoaie și machiaje și prostii de astea. Zici că era de plastic, mă, omule. Sincer, dacă avea etichetă, o reciclam, să-mi bag puța dacă nu. Cum dracu să te modifici în halul ăsta, păi mei, mutanți, bă, omule, mutanți! Deja exagerăm cu chestia asta. Buzele deja nici nu mai aveau culoare, erau cumva pătate cu roșu, așa. Cred că uita să pună ruj pe ele sau ceva. Băi, deci așa ce... Pur și simplu, la cât căcat de ăla bagă în ele, se decolorează carnea. Yex! Vai de... Bă! Ia-l pe grat. Dar atâta fac și eu, că trebuie să câștig și eu. Ce afaceri faci? Ai auzit? Deci ce afaceri face omul? Stai să treacă faza asta, că trebuie să vă zic o fază tare de ieri de la mall. Pățit una tare. Ăsta la ce preț e? Arteal. Da. Ăsta la ce preț e? 250. Hu! E multe 150. Da, și fii atent, eram ieri la mall, la partea de Carrefour, m-am dus să-mi fac cumpărăturile săptămânale. După o zi de lucru, vinerea de fiecare dată mă duc și îmi fac cumpărăturile, că mai nou știu că sâmbătă și duminica n-am nicio șansă, că fac piața, după aia vine Ditez, una alta, mai stau cu voi de vorbă și mă duc la Carrefour acolo și în zona de șervețele, hârtie igienică, saci de gunoi, prostii de genul ăsta. Și știi cum cineva care vrea să se lase de fumat nu mai cumpără cartușul, cum o cumpără fiecare fumător înrăit. Nu, mai cumpără cu pachetul de țigări, știi? Adică e mai ușor să te lași dacă ai doar un pachet de țigări în casă decât dacă ai un cartuș de țigări în casă, știi? Și o văd pe o tipă că în loc să iau un box, știi cum luăm toți, luăm un box de 4 bucăți sau de 8 bucăți sau dacă ești căcăcios tare, iei de 16 bucăți sau 20 sau dracu știe. O văd că ia o singură rolă de hârtie igienică și singurul lucru care mi-a sărit în cap e faza cu țigările și mă întrebam, bă, dar asta încearcă să se lase sau de ce? De ce ai luat o singură rolă de hârtie igienică? Adică mâine nu te caci sau
cum ți-ai planificat timpul? Adică, nu cred că mai trăiesc eu atâta, cât să mai consum și a doua rolă. Sau, care-i procesul de gândire? Mă tenta să mă duc la ea, scuze domnișoara, dar care-i procedeul tău de... Ce gândești tu acolo intern? Care-i linia ta de gândire? Vrei să te lași de căcuța sau... Care-i faza de fapt? Pentru că mă omoară curiozitatea. Vroia probabil să se lase. Hai că la țigări îți mai pui un petic de ăla cu nicotină, de la... la hârtie igienică poți... Ce petic îți pui? La chiloți eventual? Vai șamar. Băi, nu știu, am văzut un comentariu ciudat acum vreo 2 zile. Man, tu în fiecare videoclip ești, cel puțin alea cu piața, ești foarte pozitiv, ești foarte vesel, ești foarte... Păi, man, dar cum să fiu din moment ce găsesc atâtea chestii faine? Dacă-s nervos, nu vă place. Dacă-s pozitiv, nu vă place. Și majoritatea timpului îs pozitiv. Îs atât de pozitiv că tot se pozitivează în jurul meu. Până și grupa sanguină, A2 pozitiv la mine. Bă, să nu mă căutați acum să-mi furați rinichiul, ok? Doar că v-am zis grupa sanguină. Oricum e pe buletin, dar na, ca idee. Deci, de-aia zic, totul e pozitiv la mine. Bă, mai puțin seropozitiv, adică nu, alea nu. Și testurile de COVID nici atâta. Dar în rest, numai chestii bune. Numai chestii pozitive. Atrag bine, dau bine. Bună dimineața, melc pe nas. Bună dimineața, lume. Bună... What the fuck, am luat o rasnă în puii mei. La 5 lei aici, poftit. Și că tot veni vorba de chestii supranaturale și asta. Am un prieten care e ateu, dar ateu de ăla convins, bă băiatule. Adică ateu de ăla care n-ai cum să-l convingi că există sau nu Dumnezeu. Și mă întreabă, cum poți să crezi în Dumnezeu din moment ce nu poți să demonstrezi că există, nu poți să-l vezi, etc., etc. Și singura replică care mi-a venit în cap, man, și casierii la Auchan, eu cred că există, chiar dacă tu nu-i vezi. Știi ce zic? Și casierii la Auchan, eu cred cu tărie că ei există, doar că tu nu-i vezi. Niciodată când mergi acolo. Poftiți, alegeți că dau este, poftiți. Mai nu știu, tot la camera aia mă gândesc, aia cu chestia maropei, ar trebui să o cumpăr în pâine. Să o cumpăr, să o pun într-o ramă cu sticlă și să o las undeva acasă pentru noroc. Nu de alta, dar... Man, la cât ghinion am avut în ultimul timp. Deci pe tot ce am pus mâna, uite, telefonul ăla, l-am cumpărat 2 ore, bum, s-o spart. Pun mâna pe un mâner de la ușă, rămân cu mânerul în mână. Pun mâna pe o... De asta rămân cu ea în mână. Mi-e frică să mă duc în pola mea la wc, că pun mâna pe ceva și rămân cu ea în mână în puii mei. Atât ghinion. Bac puța în dracu. Și am zis că cred că o să cumpăr camera aia. Deci cred că o să cumpăr camera aia, fratele meu, că... Nu știu, am nevoie de o țară mai mult noroc, că în viața mea am nevoie de mai mult noroc în viața mea. Așa că cred că cumpăr camera aia căcăcioasă și o pun undeva aici ca să pot să o ating zilnic. Sau iau doar lentila aia maro și o bag în portofel acolo într-un buzunar în care nu umblu niciodată și... Trebuie că pe tot ce pun mâna se desprinde, rămân cu ele în mână. Și dacă mă duc la Buddha, nu pun mâna pe nimic, nici măcar pe colac, că rămân cu el în mână, știi ce zic? Mi-e frică să mă scarpin la coaie în pâine. Da, știu, iar am vorbit urât, iară femei în... astea, mie, nu mai...
Man, nu-i genul ăla de canal unde e pentru copii. Canalul meu e plus 18. Bărbați, femei, noi știm ce e aia pulă și pizdă. Despre ce vorbim aici? Adică nu cred că și ea nimeni. Hai, fetița, tati, să ne uităm la chilotless aici la canal. Ce-o spus? Pulă și pizdă? Tati, ce e aia pulă și pizdă? O să vezi peste vreo 4 ani. Glumesc, nu te înfoia. Da, căutam plăci cu Gica Petrescu. De ani de zile tot caut plăci cu Gica Petrescu. Muzica din tinerețe, bine, muzica din tinerețea lui bunica, dar na, și din tinerețea mea, că ascultam și eu la pick-up așa ceva. Deci îți dai seama cât îți de bătrân, băi, omule. Îți dai seama cât îți de bătrân. Îți de-o seamă cu Iliescu, păi. Îți de-o seamă cu Iliescu. Eram cu Ștefan cel Mare în clasă. Am fost la majoratul lui Ceaușescu. Mircea cel Bătrân, când era bebeluș, tot Mircea cel Bătrân îi spunea. Ștefan cel Mare la fel, deși avea 1,50 m. Era un moldovean micuț, dar na. Cred că numele era ironic, știi? 1,50 m, vreo 60 de kg, vai mamă. Când spune acolo în poezia aia, dușmanii loviți cădeau ca niște spice de securi loviți. Păi normal, că îți dai seama, era Ștefan cel Mare acolo micuț la picioare, dădea numai la picioare, normal că picau ăia, nici nu ajungeau să-l atingă cu sabia cât era de mic. Numele lui e ironic. Dacă nu știi ce e ironie, ironia este când spui un lucru și vrei să spui cu totul opusul lui. Mă rog, mai mult sau mai puțin. Într-un mod ironic, sarcastic, bla bla bla, bla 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 bla. Ce e asta, o oră de școală aici? Dai tu seama ce bătrânăs? Bă, că multă lume au făcut mișto de... Au apărut și chestia aia generată de AI când Iliescu în viitor și pana mea. Și te întreb, bă, dar cum supraviețuiește așa? Pentru că inima unui om nu e făcută ca să bată atâta. Simplu, are un pacemaker de ăla electronic. De unde știu? Eram odată aici în Timișoara și a venit el în vizită și când a strănutat, pur și simplu s-a schimbat canalul la televizor, bă, băiatule. În fine, hai să trecem înapoi la topica care le-o place tuturor și se pare că chiar le-o place pentru că se pare că... pentru că se pare. Glumesc. Pentru că se pare că le place tuturor topica asta, topicul ăsta, ideea asta de... cum te duci tu la întâlnire în ziua de astăzi? Păi nu mă mai duc, sincer, am cam renunțat la întâlniri. Una la mână nu am timp, a doua la mână nu am chef, a treia la mână îmi place să nu mă uit la toate tâmpenile, insula iubirii și alte prostii de astea. Plus că deja de la vârsta mea, man, totuși 36 de ani, n-ai șanse, adică nu-i de parcă o să ies acum și o să mă întorc. Unde? La coadă, la bancă, am mai spus asta. La vârsta asta, la unde ai putea să te întâlnești cu o femeie? În cluburi de noapte nu ies, că acolo e plin de mame singure și mincinoși, cum au zis, nu mai știu cum îl cheamă. La farmacie, dacă te duci la coadă să stai, te întâlnești numai cu din alea bolnave, cu diverse boli, nu vrei să aduci așa ceva în casă. Deci, cum am spus și în episodul trecut, la coadă la farmacie, la coadă la bancă. În general, la orice coadă, nu-i bine să agăți. Eventual, la coadă la caserie, poate acolo da, de plictiseală s-ar putea să te și bage în seamă. Și astea singurele opțiuni pe care le ai la vârsta mea, să te bagi cu o mamă singură sau cu una deranjată la cap. Pentru că dacă nu-i mamă singură, înseamnă că nu au vrut-o nici măcar ăia care, știi? Dacă e și singură, la vârsta asta, și n-are nici copii, n-are nimic, nu a fost căsătorită, ceva sigur nu e în regulă cu ea. Bine, aici e și reversul medaliei, gândește, eu sunt singur, n-am fost căsătorit. Clar ceva nu e în regulă cu mine.
clar. Dar, gândind că am numai opțiunile astea, m-am văzut o dată cu o mamă singură și nu am să mai repet experiența asta, pentru că pe la a doua întâlnire ea deja îmi bătea propouri că eu veni curentul nu știu cât, că dacă aș vrea să pun și eu niște bani, în pula mea am consumat eu vreun kilowatt din curentul ăla. Stau eu în casa aia, mai un pic, hai că pun și bani la încălzire, hai că pun bani la tot în păi mei, de la a doua întâlnire, ești prost la cap. Cum dracu să... Băi, dacă tu... Măi, băia... Deci, imaginează-ți, eram la a doua întâlnire, mergeam, ne plimbam, na, am băut un suc, bla bla, chestii de genul. Ne plimbam pe stradă, nici măcar nu ne-am futut, nici măcar atât. Deci nici măcar atât. Și pupatul a fost mai mult un de ăla pe buze, așa, un îmi place. Și deja bătea apropouri, cum mi-a venit curentul mult, că dacă vrei să pui și tu ceva, să pun să pun. Mă uitam în spate, asta vorbește cu mine în pula mea. Cum să pun eu la curent, omule? Adică, eu știu că am față de prost în general, dar lasă-o dracu, asta e chiar deja exagerăm în pâinii mei. Cum să pun eu la curent? Hai că pun și la mâncare în pula mea, deși n-am gustat un sandwich în casa aia. Nici n-am fost, băi, nici măcar n-am fost în casa aia în pula mea, nici măcar n-am pus mâna pe un întrerupător de la bec, ca să zic așa. N-am pus mâna pe cleanța de la ușă și tu vrei deja să-ți plătesc curentul, du-te în pula. Bă, de-aia zic, deci îi dezastru. Dating-ul în ziua de astăzi, întâlnitul, relațiile și astea, s-o tâmpenie în ziua de azi, deci n-ai șanse. E greu. E greu să fii bărbat singur la 36 de ani în ziua de azi. Și unii zic, da, e faină viața de burlac. Da, e super fain să fii burlan în puii mei. E super fain să fii burlan. Știu, burlac, bla bla bla. Da, ce să zic, într-un fel e fain, știi, poți să te caci cu ușa deschisă. Nu-ți zice nimeni că te-ai pișat pe colac. Dacă te deranjează, ștergi, dacă nu-l lași acolo că se usucă el. Și cea mai tare fază e că nu te obligă nimeni să te uiți la Insula Iubirii, la toate căcaturile alea, apoi mireasa și eu mai știu ce tâmpenii mai ies pe la televizor cu cocalari și pițipoance, că-ți vine să o sugrumi pe nevastă ta lângă tine, în pula mea, că te obligă să te uiți la așa ceva. Pur și simplu îți vine să-i bagi mâna în gât și să... ca și când ai fi cu buzoasele alea de pe acolo, du-te dracu. Și partea proastă e că femeile văd chestia aia și asimilează, știi? Așa că dacă nevastă ta se uită la tâmpenile alea de emisiuni, nu mai plăti cablu. Nu mai plăti internetul, dă-l în pula mea, cu riscul că nu te mai uiți nici la mine, asta e. Dar-ți salvezi căsnicia. Tu nu vezi, ăia se fut ei între ei, chestii, dă-te dracu de... Doamne! Aici am găsit plăcile. Sunteți aici? Ceva Gică Petrescu aveți? Am vreo 4, dar nu știu dacă le-am pe toate la mine. Dacă nu, îmi lași mine și trimit pe e-mail. Cred că mă duc mâine și le iau pe restul. Da, nu e asta ăla cu trece timpul. Păi nu, doar pentru melodia aia caut. E aia, căsuța noastră, sunt mai multe. Cu paharul sus și așa. Ia, cu căsuța noastră. Da. O să mă duc mâine să o iau și pe aia. Cu șprițul până la ziua, uite așa, aș vrea să moră, așa. Și câte sunt astea? Stai că trebuie să intru pe listă, că asta am pus prețul 40.
Tot în diametru să fie și ăla. Asta rămâne. Ochițele de noapte, deci să mă țin ochi ca mi-mi vânătocări de ce n-am. Haideți că e oferta zilei astăzi! Orice produs din copii la 5 lei, la 5 lei. Nu știu să fii haine. Nici aici voi. Haideți la pizza mare. Asta e 30. Îți zic la asta când te cere petrecere? Astea două, da. De voie bună, de petrecere, 30 de lei. Da, bun. Deci 70 total. Uite. 30 și 40. Cam multicel pentru niște plăci, dar man. Pe viitor te interesează liste sau nu neapărat? Ne pregătim. Poți să te abonezi și primești românești, străine, clasică de toate. Da, vrei, că nu ai nicio obligație. Spuneți. Stai că cum notez eu. Da. Ce anume? Adresa ta de e-mail. Te abonezi, primești fiecare lună. Paul Gârbovean cu Odini, mă rog, Girbovean, @gmail.com. La 5 lei, poftiți, alegeți! Adică adresa Kilotless. La 0753 0753 tenoare și câte de petrecere. Mersi. Ok, mersi mult. Salut. Ceva metalic. Am, da, e sigilat, nou, dublu, 250 de lei. Am înțeles. Ok, mersi. Jocurile de PS3 și 4? 35-50. Era Hitman, The Walking Dead și multe altele. Call of Duty, o grămadă de PS4, o grămadă și de PS3, FIFA, prostii de astea. Mă uitam pe la tricouri, mersi. Poate dau de un tricou cu Metallica sau Dream Evil. Îți dai seama, merge de numai tricou de Metallica sau Dream Evil, Heavy Metal, prostii de astea cu Gică Petrescu. Se îmbină bine, da. Și știu, da, ți se pare că am dat mult, într-adevăr chiar e mult pe două plăci, gândind că acum 2 săptămâni sau o săptămână am luat plăci cu 5 lei. Dar ideea e că eu caut de 2 ani plăcile astea. De 2 ani, mă, omule. De când mi s-a sculat prima dată ideea de a asculta muzică la pick-up. Că da, le găsesc pe net, știu, da. Mă, nu-i tot aia când pui acu și auzi fâs-fâsul ăla de la început și după aia începe aia era un pic zgâriată, m-am cam luat țeapă un pic. Acolo. Da, nu-i ceva extraordinar, am pus-o un pic pe pick-up și nu sare. Sau nu... știi? Nu face de alea. Covoare. Aici, vai. Deci era un casetofon, un boombox de ăla fain ca lumea. Băi, era super tare. Da, și prețul. Deci ascultă prețul, mă. Ascultă numai preț aici, că te sperii, bă, omule. Asta la ce preț e? 2500, e ok, merg. Și monitorul? Ok. Deci, monitorul e 700 și ăsta e 2000 și ceva de lei, 2500 sau cât o zis. Ești prost la cap! Cât? 500 de euro! Și mai trebuie să mai înlocuiești
curelele și cine știe dacă funcționează, că ea, na, normal că zice că merge, dar... Băi, ești prost! 2500 de lei! Un casetofon! Egal cât de bine arată, bag un puța în el. Ești nebun? 2500 de lei. Tu ce mi-au cu 2500 de lei? 2 trotinete jumate în puii mei. Ești nebun la cap? Mi-au 2 trotinete și mânc o săptămână de 2500 de lei. Hai de capul meu. Și 2 trotinete noi de la Ovo. Da, m-am și întâlnit cu un abonat astăzi în piață. M-a întrebat de trotinetele alea de la Ovo. M-am zis să nu-l bag în filmare, că na, nu știu. Am uitat să-l întreb, te deranjează, nu te deranjează, și decât să șterg după aia mai bine nu l-am inclus. Da, sunt trotinete excepționale și ține mult și e ca lumea, ce trebuie. Le recomand. Și, man, dacă te uiți la clipul ăsta, e bună și pentru lasat, numai orice trotinetă ți-ai, fie că ți-ai de la Ovo sau egal, nu contează, orice trotinetă ți-ai, dacă e un drum de ăla tot spart și vai șamar, odată la, bă, sincer, dacă e chiar atât de rău cum spui tu, eu zic o dată pe lună, o dată la 2 luni, fă o revizie, strânge-i șuruburile, ai grijă să fie șuruburile toate strânse, nu de alta, dar dacă te trezești o dată că zboară roata de sub tine, mai ales dacă ții una Ovo și mergi cu 40 la oră. Maneta la ce preț aveți? S-ar... 100 de lei, în caz că n-ai auzit. 100 de lei și pe ea era 25 de euro, bla bla bla. Deci cu cât o luat-o odată sau... Aici cam tot ce îi în euro, în pana mea. Trotineta asta mă tot interesa, dar știu că au cerut 2 săptămâni la rând pe ea 700 de lei și nu cred că o dădea acum cu mai puțin. Cu 500 aș lua-o, sincer, dar nu 700. Are și chestiile alea de la mâner ronțăite, roata din spate e uzată, deci se vede că s-a mers cu ea. Bateria nu știi dacă e aia originală, poate e un rahat de ăla de 6 amperi sau mai rău, unul de ăla de 4 amperi. N-ai de unde să știi până nu o desfaci. Dar așa ca și calitate e ok. Seamănă puțin cu Ovo. E un mai știu cum man. Springman, Wingman, nu știu. În fine. Da, merge și asta un 28 la oră, dacă o dai la maxim. Trebuie să-i apeși pe alea 2 din butoane deodată din stânga, ăla de claxon și ăla altul. Ți-ai apăsat nu știu câte secunde și ți apare meniul ăla secret, știi? Nu mai aduc inox, gata. E greu acum. E greu cu inox. Nu mai găsim, gata, nu mai găsim. Haideți. Eu zic bine că cumpără cineva așa ceva. Eu n-aș lua oale și furculițe și lingurițe din piață, dar na, fiecare cu ale lui. Ok, și cam asta ar fi. Să vedem. Ei bine, și cam asta a fost cumpărătura pe ziua de astăzi. Hai să vedem ce am achiziționat. Hai de pana mea. O grămadă de tâmpenii. Hai să începem cu mărunțișul, că așa e bine. Am luat un ceas. E un Auriol, nu știu ce, 5 bari water resistant, 2LD 5009 liniuță 4, nu știu, dar părea ceva destul de șmecher, chiar dacă e pe quartz și arată bine. Dacă îi pun deci dacă îi pun la ăsta o curia ca lumea, nu știu dacă vedeți, se vede cum trebuie. E super tare. Ok. Am luat un
bine, e mai mult suportul de brichetă, în care poți să bagi o brichetă de aia mică de la... se pare că și merge. Și poți să o folosești ca... Bine, nu e ceva valoare, dar mă gândeam să-i o dau lui colegul meu, că el e cu brichetele astea Bic. Uite ce fain e. Practic ți-o și protejează. E super tare. 5 lei. Așa, am luat chestia asta. Sunt curios să văd dacă merge. Are are baterii în ea. Da, bateriile smarte. Da. Sper să nu fie și cursă. Da, aproape. Sunlight Heavy Duty. Baterii bune la vremea lor. Hai să le aruncăm noi la gunoi. Așa. Ok, o să vedem dacă funcționește sau nu funcționește. Am mai găsit încă un mouse de ăsta, cu care am zis că dacă aici era o svastică era interesantă sigla asta, știi ce zic? Da, am mai găsit un din asta, un Newman. Am mai găsit încă un mouse la 5 lei, de la HyperX, nu e ceva, nu știu cât de interesant, dar pana mea, la 5 lei. Am găsit un Night Vision. E destul de interesant. Asta îl pui la ochi, astea luminează, aici e o cameră și na. E un fel de night din ăla de văzut noaptea a săracului, știi ce zic? Deci dacă e sărăcie și nu-ți permiți de ăla, poți să folosești pe asta. Bine, probabil trebuie încărcat. S-au schimbate bateriile. Are baterii, da. Ok. E interesant. Asta e super interesant. E un calculator cu tub. Cu tub catodic. Cred. Sper, nu știu. Astea calitate, bă, băiatule. Îi Michael Duke sau ceva de genul ăsta. Privileg. Interesant. Era fain dacă era o dată aici. 86 oare? Interesant, o să vedem. Am mai găsit o lopățică din aia de război care poți să o... De război, vrăjală din aia care poți să o, știi? Să o folosești ca diverse chestii. Poți să o pui așa și să o folosești ca sapă. Ca săpăligă. Știi ce zic? Deci poți să o folosești ca mai multe chestii. Cred că mai poți să folosești și pe post de firiz de proastă calitate, desfăcător de bere. Da, o desfăcut o nouă bere cu ea de îndoit-o. E bun. Interesant. Așa. Și intră în chestia asta. Are și busolă. Ok. Super tare. Un cablu cu jack. Nu e prea interesant. Un microscop cu toate accesoriile și toate prostiile. Interesant. E metal, nu-i plastic. 10X, 4X și 40X. Nu e rău.
Nu-i rău deloc. Și aici e restul de chestii. Și aici bănuiesc că sticlele. Microsoft, da. Super tare. Abia aștept să văd cum arată scuipatul meu sub microfon, doamne. Sub microscop. Interesant. Sunt curios dacă o să pot filma ce văd eu în microscop acolo cu o cameră de asta. Teoretic ar trebui să meargă. Cum am filmat atunci prin luneta de airsoft, ar trebui să filmeze și prin asta. Teoretic. O să vedem. Ok, am luat o sursă de curent. Îmi plăcea mai mult butonul ăsta de aici, că e de ăla fain. Am de astea, deci nu-i stres. Aici probabil îi reglez curentul și asta trebuia să-ți arate cam cât și cum îi. Dar am de asta, nu-i stres. Și cred că dacă nu, pot să pun unul de ăla digital și tot e ok. Cu ideea să și meargă, că văd că toate șurubelele sunt desfăcute și vai mama lor. Opa. Și aici îi lipsește siguranța. Da. Dar în rest pare ok. O să vedem, nu știu. Cândva pe viitor, că asta nu e chiar urgent acum. E ceva interesant care îmi prinde bine. O sursă reglabilă, îți dai seama cum naiba, de la 0 la 15 volți. E ok, când dacă ai nevoie, de exemplu, de ceva la 7 volți sau 4 volți sau, eu știu, 6 volți sau... E ok. Așa. Avem un laptop, un Asus K550R, care pare să nu se fi umblat în el prea tare. Pare destul de deșelat, dar măcar are bateria, știi ce zic? Hai să desfacem chestia asta, să vedem dacă mai are hardul și RAM-ul. Așa, stai să vedem. Aici e. Uite, șurubelnița direct. Ia să vedem, mai are hardul și RAM-ul. Nu pare umblat în el, dar n-ai de unde să știi. Cum pana mea desface asta? Ok. Nu ești prost? Nu ești prost? 8 GB de RAM. La 1333 sau 1600. Modulul de Wi-Fi, hai să vedem ce hard are în el. Holy shit! 750 de gigabytes, nu știu dacă vezi aici așa. 750 de gigabytes. La 7200 de rotații pe minut. Blană! Și 8 mega bla bla bla, cred că aia e cache-ul sau nu știu. Din iulie, 14 iulie 2013. O să fie interesant. Chiar sunt curios să vedem. Hai că-l pun înapoi. Mamă, dar asta sigur nu e sistemul original de prindere aici. Ok. E făcut pentru Windows 8. Habar n-am ce detalii îs. O să le aflăm împreună tot în clipul ăsta, că clar că n-am nicio și pun pariu că n-aveți nici voi răbdare să așteptați până în clipul următor unde să verific toate căcaturile astea. Am înțeles că mâine plouă. Dacă cumva plouă, îți dai seama că ne apucăm de verificat. Da. Nu știu, nu-mi dau seama ce... are și de ăla la cameră. Da. Nu știu ce specificații poate să aibă, dar
Balamau, asta e un pic frecată, dar e din 2012 laptopul. Ce obțin așa scrie. Și cam atât. Asta e tot. 19V, 3 amperi, ok. Aia este. Și gândind că avem și bateria, poate ține și asta. Ceva. Aoleu, dacă careva o băga șurubelnița în ea aici. Mei, ce oameni. Se poate repara numai. Urât din partea lor, de aia nu se închidea bateria. Bun, și acum le piese de rezistance. Bine, nu pentru voi, dar pentru mine. Am găsit, bă, omule, Gică Petrescu, ești nebun. Și toate alea faine, căsuța noastră. Mie îmi place să trăiesc, chiar e faină. Dă-i cu șprițul până la ziua. Gâl. Uite așa, aș vrea să mor. În cap cu un topor. În fine. Îs o grămadă. Asta e una. Cu 3 melodii ce îmi place pe ea, sigur. Și asta e a doua. E super tare. E București, care e faină. Astă seară nimeni să nu doarmă. Până la ziua tot să ne... Așa. Costică. Aia iar e faină. Bun rămas. Cât o mai trăi pe lume, iar e faină. Sunt piese faine. O să vedem. Super tare. Așa. Avem Ștefan Hrușcă. Avem și caseta asta. Că e zorirori. Zoriori de ziua. E zâurel de ziua, cred că. În fine, orice veste minunată, 3 păstori, sus în vârful muntelui, florile dalbe. Cum dracu să n-ai Crăciun fără florile dalbe, adică linul-i lin și vărul-i văr și macul-i mac și placa-i placă. Și Ioana Radu. Originala Leliță Ioană, nu aia cântată de Benone Sinulescu, în puii mei. De unde știu eu atâtea? Man, ți-am spus, am avut dita mai colecția de plăci când eram copil. Hai să mă apuc să găsesc alea cu povești nemuritoare și cu prostii de genul ăsta. Ok. Da, cam atâta pe azi. Cam asta a fost cumpărătura de azi. O să trebuiască să probăm acum laptopul ăla, casetofonul, microscopul, din păcate ăla trebuie să învăț prima dată cum dracu se umblă cu el și după aia putem să-l și probăm pe YouTube. Nu știu, asta dacă o să reușesc să probez, trebuie să văd care-i treaba cu ea. Și asta, calculatorul ăsta ar fi tare. Dacă aș reuși să văd cam ce curent îi trebuie și să-l pornim, îți dai seama, după din ce an e? 86, cu un an mai bătrân ca mine în pana mea. Așa. Și bineînțeles ceasul ăsta, să-i punem o baterie să vedem funcționește sau nu funcționește. Ia să încercăm să-l deschidem. Să vedem, e o julitură din aia sau e ceva bun. Ia să vedem. Da, julitură. Asta e. Am baterie, o să o schimbăm. Auriol. Sunt curios dacă valorează ceva shit-ul ăsta. Adică dacă merită să-i pui curea, oricum arată fain. E zgâriat? Nu e zgâriat, e murdar. Ok. Ok. Am o mufă destul de... un încărcător cu mufă așa mare. Așa că o să facem un experiment cu laptopul ăsta. Ia ca și... vă pun un pic.
Așa. Ok. Ia să vedem. Hei. Oh, intră în Windows. Ok. Aha, vezi, asta e diferența între un hard disk și un SSD. Eram curios să văd ce configurație îi. Da, please wait, please, fuck you. Ok, se pare că nu are parolă. Deci v-am spune că hardul ăla nu e exact 7200 de rotații, cred că e mai degrabă 5400 la cum se mișcă. Bine, depinde ce procesor e. Yex, uite-te și tu, stai să văd dacă reușesc să fac să nu flicăre în halul ăsta. E un fucking AMD A10 4600M cu Radeon HD Graphics. E un RAHD de 2,3 GHz, 4 core-uri, 4 thread-uri, caca-maca. What the fuck? Ceva nu e în regulă aici. 8 GB DDR3 la 58301 MHz. Eu n-am mai auzit de RAM de ăștia. La 58301 MHz. Ești nebun la cap? Adică 58 de GHz. Ce RAM e să ăștia, bă, băiatule? Așa, măr. Ok, și hardul. Toshiba MQ. Da, am avut dreptate. E un rahat de 5400 de rotații pe minut. E bun ca să-l ai ca stocare, dar la niciun caz pentru Windows. Mi-am bucuros că merge. Deci, bla bla bla, Radeon Graphics. Ok. Ia să de mare vreun CD. No. N-are. Rețeaua Steam. Are o grămadă de fișiere pe aici, dar nu pot să vi le arăt pe YouTube, că nu știi ce și cum. Ok. Păi. Disney, Donald Trump, Winnie the Pooh. Pentru colorat. Ok. Și ce mai este? Gummy Bears. Nuki. Ursul nebun. Parizaki, România, what the fuck? Discord. Și se pare că nici măcar nu și-o șters astea. Frate, când vindeți un laptop, nu mai vindeți așa în halul ăsta. Eu acum aș putea să mă apuc să iau toate informațiile astea, uite, îmbarcarea, eu mai știu o grămadă de nume, chestii, Zoom, Discord și toate astea care
Îți dai seama, în pâine mei, că nu... Word. Formatarea documentului, test Word. Grosime, lungime. Mora cu noroc. Munți, reliefuri. Ok. Aia că nu prea pot să vă arăt cam tot ce pe aici. Ok. Interesant. Quad-core, quad-thread. Păi dacă îi fac chestia asta de la baterie, că e fain care ca un fel de, cum îi zice, zici că e fibră din aia de carbon. Dacă îi fac bateria să nu mai fie în halul ăsta, atunci aș putea să o dau la cineva. Să dau laptopul ăsta cuiva. Știi cum e, dacă nu ai de un... Bine, trebuie făcut. Clar, în loc de hardul ăla o să bag un SSD. Da. Am unul. Ia cât-ala. 512. Ajunge. Băgăm SSD-ul ăsta, băgăm film, doamne, băgăm Windows, băgăm niște jocuri, ar trebui să, știi ce zic? Ar trebui să-i dea un pic de șfunc la animalul ăsta. De. Și bineînțeles încărcătorul cu mufă trebuie să vedem. Dar, na, dacă îl curăț un pic, eu zic că e numai bun pentru cineva care n-are. Și nu e urât. Nu e urât deloc. Ok. Așa. Ok. I-am făcut și bateria. Acum, na. Clar n-am apucat să o încarc până la capăt. Dar important e că funcționează și pe baterie. Asta e tot ce contează. Ok. Deci, se pare că ține și bateria. L-am încărcat numai puțin, așa, ca să vedem dacă merge. Deci, dacă îi fac balamalele alea două și să-i găsesc un încărcător cu o mufă un pic mai mare ca asta, adică ceva de genul ăsta, cu găoaza mai mare din mijloc, știi? Ei, țais. Pot să-l fac cadou la careva. Ei, da. Da, să-l curățăm frumos. Faină chestia asta, imitația asta de fibră de carbon. Și totuși e Asus, e ok. Ok, și cam atât pentru azi. Mulțumesc că ați fost cu mine. Puteați să fiți oriunde în lume, dar ați ales să fiți cu mine pe canal. Mulțumesc și ne vedem în episodul următor. Și bineînțeles, ca întotdeauna, nu uita, no kilot a day keeps the brânză away.